Salutare lume, eu sunt Marvi și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft pe câmpie. Să începem. Să începem asta, mapele mea, hai să-i dau mai suave. Așteptăm un pic. Bun. Nevoie de mâncare. Băi, țigăniță, băi. Nevoie de mâncare. Țigăniță. Este o țigăniță. Da. Hai să facem ferma mai mare. Dacă nu vă sperați. În episodul acesta, tot episodul vreau să facem o grămadă. Tita mai fermă. Pentru a avea și eu mai multe. Zici ce zic? Sper că vă zic un stone. Nu mai țin minte, dar parcă creeperii când explodează dau și stone. Ei, bă! Dacă putem face golden. Dacă avem golden. De ce nu ne-am luat pe ăla din aici? Ne-am tămas înapoi. Trebuie mă vă buși. Să te plantăm aici pe tine. Pe tine hai să te plantăm aici, că ești nou. Nu în familia noastră, ești ciudați. Dă-te așa. Avem deja 40 de lemn. Foarte bine. Cum adică să mi se consume? Mie. Hunger. O, uite încă nu ne-am să facem 40. Acolo așa. Plantăm și acești mici și mari băieți. Mici și mari cum o mai fi. Ei sunt toți drăguți. Bă, ce arată că parcă zici că deja s-a plantat.
unde creștem familia de copaci. Casa, nu știu cum să fac, dar aș vrea să-mi spuneți în comentarii să fac pe acolo și să fac un pod pe aici. Sau să fac pe acolo, fac un pod până aici. Sau să fac aici. Aici n-aș vrea, aici aș vrea să fac ferma de vaci și ferma de iduri. Asta îmi vrea să fac. Lasă-mi scrieți în comentarii, vă rog. Așa este să începem la treabă. Începem la treabă. Treaba noastră. Ups. Hai că se face și noapte. Asta ne mai trebuie să bubuie un creeper la noi lângă fermă. Dar asta nu mai trebuie puțin. Repariane de peste tot. Extraterestrii sunt peste tot. Da copacule. Dă-te mai așa. Ia crești tu aici. Nu te dai tu din ferma nume. Ia uite la el. Uite că am și vacă marș. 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 Cred că trag unele și pe aici de postești. Unele. După mai mult lemn. Da. Unele. Asta era și pe tine, brașoveane. Brașoveane, te-au cu toporul de aeron. Să nu-mi faci rău. Dacă nu, când vei găsi diamante, te voi lua cu toporul de diamond. Bun, și mai avem nevoie de încă 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ups, 6, 7, 8. 8. Păcatele. Crezi că vom copace prost? Apple. Apple este esențial și vital. Mai ales că poți face golden apple. Și tentați fac un copac aici. Își vrea să crească și un copac aici. Ar fi foarte șmecher. Aici intrarea mină. Maș.
belea rău de tot. Da, rău de tot. Haideți să mai ieși pe acesta. M-am pierdut noțiunea timpului. Am pune mă întorc aici. Am pus aici. Și ne mai avem una, două, trei. Iau eu acum pământ. A mai crescut. Crescut siturile. Bun, și așa se face apă, ups, infinită. De ce nu mai crește niciun copacel? Brașoveane, de ce nu mai crești, mă, și tu, că vreau să te tai și să te mătur. Tai, feliez. Carule, pe tine te omor, marș de aici. N-am șans să te călăresc, marș. Bun. Și cam asta am făcut tot episodul, am înmulțit ferma și cam atât cu episodul de astăzi. Eu am fost Marius și la revedere, pa, pa! Dacă vreți să continui seria, nu ezitați să apăsați butonul de like.